Scurt, vreau să vă spun că ambasada din Roma și consulatul din Bologna a organizat intenționat alegerile pentru noi români ca să nu putem merge. Exemplul meu concret, și unde sunt eu, sunt mii de români, 6.000 de români rezidenți cu acte în regulă iarna și în provincia Rimini. Marche, care noi n-am putut să ne ducem, fiindcă majoritatea femeilor sunt fixe, trebuia să-și iau o zi liberă, să coboare din sate cu taxiul, că nu merge autobuzul duminica, venim la prima gară, se iei trenul la Bologna, de acolo să meargă cu un alt autobuz, că nu știam unde e secția de votare, să întoarne înapoi. Total îl costa 130-60 de euro toată afacerea asta, distracția asta care... Dar unde era secția de votare? Unde trebuia să ajungem? În Bologna trebuia să ajungem. Dați-vă seama că din Lecce, jos la Călcuiu Cizmei, până în Marche, n-a mai fost o secție de votare și sunt 800 de kilometri, poate mai mult. Iar din Marche până în Bologna n-a mai fost niciuna. Sunt 300 de kilometri, iar dus întors 600 de kilometri. Dar satele aparținătoare acestei provincii, căci provinciile noastre, a noastră, a Italiei, sunt așa cum județele noastre, mari. Și populația noastră în Italia, deci noi suntem 1.200.000 de români, acum iarna, plus 200 de români, 200.000 de români din Basarabia, care au cetățenie română, care au vrut să vină cu noi la vot. Văzând treaba aceasta, noi ne-am hotărât așa, prin stațiile de autobuz românești, că sunt, prin aeroporturi, prin magazinele românești, prin discoteci, prin biserici, prin internet, prin telefoane, ne-am dat din vorbă în vorbă, cum zice la din sat în sat, și am spus ce facem. Noi la Bologna nu mergem, la Torino nu mergem. Hai să mergem cu oferta cu avioanele acasă. Și cu 15 euro am venit cu avionul din Bologna, eu cu un grup de 40 până la Timișoara, alții s-au dus la Cluj, alții la Târgu Mureș, alții la București, dar eu vorbesc de ardeleni și bănățeni. Noi, nu sunt eu organizatorul, dar am făcut parte și eu. Iertați că mă laud. Și am venit aici cu condiția, am pus condiția așa. Fiecare român când ajunge în România, vine la vot, dar mai aduce și 10 români cu el. Nevasta, socrii, părinții, ginerii, nurorile, vecinii, prietene. Și ne-am ținut de cuvânt. Am ajuns azi noapte târziu, au rămas timișoreni acolo, care au venit, pahațe, sunt toți împrăștiați. Acum am fost și am votat. Pe cine am votat, nu spun. Românii din Rimini veniți să voteze acasă au și rezolvarea problemei votului din diaspora, introducerea votului electronic. Și am vrut să... să facem atenție guvernului, ca să sensibilizăm guvernul ca în viitor apropiat, cât mai repede, să voteze în Parlament votul prin poștă electronică. Fiindcă o fac San Marino, o face italienii, o fac toți. Mai mult, Republica San Marino își aduce din Argentina cetățenii să voteze San Marino. Noi nu vrem să ne aducă țara, am venit noi. Dar pentru viitor, că sunt bătrâni, sunt oameni acolo mulți, să votăm prin poștă electronică sau cum, mă rog, cum îi zice. Așa e mai bine. Eu sunt bucuros că v-am întâlnit și dacă e nevoie, venim și să-l dăm jos pe președintele, dacă nu-i bun, care îl votăm, indiferent.